Salutare toată lumea, bine v-am găsit, fraților, la un episod de CSGO Prime Hacking. De data aceasta jucăm alături de Denis, developerul site-ului steamaccounts.us, aici la Silver. Zici tu ceva, frate? Steamaccounts.țeacă? Dăm o țeapă de aia, sau o țeacă, pardon, o țeacă de aia corectă. Bă, băieți, haideți să strângem noi la acest episod 2000 de like-uri dacă mai vreți episoade de genul în continuare. Aveți și canalul lui Denisic în descriere, postează chestii foarte interesante, precum cum mă sperie pe mine la ora 3 dimineața când ne uităm la chestii horror. Dacă vreți să vă uitați cum am sărit de pe scaun, ok, ăla e un handicapaj, o să-și ia direct bloc. Așa, dacă vreți să vedeți cum sare de pe scaun la ora 3 dimineața că m-a speriat Denis, puteți să-i dați acolo un subscribe. Câți abonați acum, Denisică, pe canalul tău de YouTube? Habana. Nu știu, să zicem că are 700 și ceva, vreau să facă 5000, da? Deci abonați-vă toți. Dacă apreciați munca pe care a depus-o la steamaccounts.us, trebuie să vă abonați acolo neapărat. Acum am auzit că are în decurs un cheat de CSGO ceva, vrea să facă el un mare cheat de CSGO alături de niște mari coder din România, așa că dați acolo, frate, un subscribe, o să joc și eu cu codul când o să fie gata. Dacă o să fie gata vreodată. Și haideți să vedem. Oh, ce one tap. Doamne, doamne, ce player bun îs eu. Oh. O să-i dau la corp la asta, ok, nice. Mă cheamă momentan Mariano Centurus, nu știu de ce mă cheamă așa. Zici tu, Denis, de ce mă cheamă așa? Nu știu. Nu știi? Am crezut că zici că am luat contul de pe raft. Adică nu știu, băieții, expresia noastră, nu trebuie să le spui. Nu trebuie să știe nimeni expresia asta noastră. Bă, băieți, cam fiecare episod pe care îl fac de Prime Hacking nu am niciun subiect de discuție, așa că zi tu, Denis, un subiect de discuție pe care va trebui să-l abordăm pe acest videoclip în timp ce jucăm. Despre visele tale? Despre visele mele? Da, mă, băieți, fiți atenți. Ai, ce subiect blan, n-au, paralel, așa, fiți atenți, băieți. Spuneți-mi și mie dacă ați avut și voi vreodată paralizie în somn, bă. Deci spuneți-mi, vă rog, dacă ați avut paralizie în somn. Pentru cei care nu știu, o să vă explic imediat ce înseamnă paralizia aia în somn. Dar vreau să-mi spuneți și voi dacă ați avut paralizie în somn, pentru cei care știu. Ei bine, paralizia în somn, practic, din ce am citit eu pe internetul ăsta frumos să-ți omor pe ăștia, ok, nice. Paralizia în somn, din câte am citit eu pe internetul acesta frumos, este ca un fel de vis, sau nu știu exact dacă e vis, în care tu te deschizi ochii noaptea când stai în pat și ori vezi un drac sau ceva, orice chestie horror la tine în cameră, ori pur și simplu simți prezența unei persoane sau prezența unei entități, orice la tine în cameră. Și vorbeam acum două seri sau aseară, nu mai știu când am vorbit de niște de chestia asta. Cred că aseară sau alaltă seară, nu mai știu. Și vorbeam despre chestii și explicam eu frumos la Denis ce am văzut eu când am avut paralizie în somn. Că am avut de două ori paralizie în somn și a fost super de căcat și nu mai vreau să am și n-am mai avut de vreuna și ceva. Mamă, ești nebun, câștig meciul ăsta cu 0 dead-uri cu aia, că se joc la Silver. Aoleu, aoleu, n-am omorât Silver-ul, fii atent, mă. Hai să stăm pe care ești? E Ezekiel, Denisul nostru. Și... Ce dracu? Ce ai făcut? Îmi trăgea. Mi-am scos vinul de pe deșat. Greșeala. Băi, ce? Te uitai la el și nu trăgea. Și culmea că nici el nu te-a văzut și nu trăgea în tine coaie. Wow, aleu, aleu. Așa, bă, băi, să continuăm chestia asta cu paralizia în somn. Și stăteam frumos și am vrut eu să descriu la Denis într-un mod... Se ară poze și... Aoleu, nu mai știu să-mi exprim, vai, vai, vai. Voiam eu să-i arăt la Denis ce drac am văzut eu când am avut paralizie în somn. Și i-am zis la Denis să caute baby horror sau ceva de genul, horror baby sau ceva de genul, fine. Și a căutat pe partajare. Și când a căutat, a vrut să dea pe imagine. A dat pe imagine și fix când se încărca pagina de imagine, îmi scoate un sunet de la ea. Scoate tu, Denis, din nou sunetul ăla, că eu nu-mi pot să reproduc. Nici nu pot. Nu mai pot, deci a făcut ceva de genul. Băi, am sărit de pe scaun efectiv, dar nu l-a produs acum, nu l-a făcut cu sunetul la 60 cum am eu acum la microfon. Frate, el cu microfonul în blană și a băgat microfonul pe gât. Și am sărit efectiv de pe scaun și am țipat din toți plămânii la ora 3 dimineața cât era. Și dacă vreți să vedeți acest videoclip la Denisică pe canal, aveți un link acolo în descriere. Dați un subscribe și un like la videoclipul ăla, l-ai pe public, nu? Da, e pe public. Da, l-are pe public Denisică acolo, să fie treaba, adică cum naiba. Du-te și tu, mă, PB, Ezechierule. Că mă duc eu pe rând. Bă, oricum zbos, da, na. Am zis să jucăm în acest episod, să mai fac episoade de genul Silver. Deoarece, na, pot să-mi exprim și eu astea, să mai am subiecte de discuții cu voi de astea, să mai comunic și eu cu abonații mei. Mi-am dat flash singur cât de dobitoc îți, doamne, doamne, doamne. Ce m-a speriat? Ce ți-a făcut ăla, Mane? Te-a distrus? Ți-a dat o țeacă de aia corectă? Du-te, drecu, mi-a dat Silver-ul one-tap, ești prost, mi-a dat Silver-ul. Tu ai văzut ce one-tap mi-a dat? M-a terminat, am vrut să nu-i dau check acolo, să nu fie obvious. Na, bine, Denis, tu de când cu Piccolo Air din 2017 n-ai mai dat cu ochii pe ce să-i așa legit, nu? Mamă, spune-și tu la green-ul ăla. Green, they are all B.
Go be hurry up. Ăla oare vede ce scriu dacă... Ok. Tocmai ce am zis că băieții sunt B, dar de fapt ei erau A. Nice, mă rog, unul era. Așa, Denisica, că mai zic un subiect de discuție, să mai vorbim cu abonații, că am vorbit despre paralizia în somn. Apropo, vreau să scrieți în comentarii dacă ați avut și voi vreodată paralizie în somn, pentru că eu chiar, deci chiar sunt curios dacă abonații mei sunt la fel ca mine sau... Voi este... Uai, ce, ce joacă ăsta, gata-i. Ce trage ăsta după back-3? Ce? Trage după back-3. Ce după back-3, mă? Crezi că are cheat ăsta? Da. Nu știu, mă, ce să zic, mă, băiatule, îmi dai mie un... Ai, că îmi dai AVP ca ai 300. Na, ar putea green-ul să-mi dea. Green-ul și purple-ul, mamă, ce AVP blanao. By the way, băieți, uite că nu v-am zis eu vouă. Vreau să dau de permis de motor pentru categoria A1 și cred că o să vină dacă iau permisul. Dacă o să dau, de fapt, că nu sunt sigur, dar eu vreau în proporție de 99%, chiar vreau să fac chestia asta. O să vină niște motovloguri de-alea nebune cu camera mea pe care am spart-o. Da, by the way, mi-am spart camera aia cu care am făcut vlogurile de la Glovo. Nu mai am. Dar probabil dacă o să iau permis o să-mi cumpăr altă cameră pe care să o pun pe cască, că ar fi ceva mai șmecher decât pe piept sau nu știu, o să văd, e tot pe short. Și aș face Glovo iară cu motorul, ar fi ceva super șmecher, adică ca și content. Da, o să vedem. O să vedem, oricum camera vreau să-mi iau de nisică și dacă fac și dacă nu fac vloguri, că... Da, e de tot felul, te dobi tot în trafic și măcar dacă se întâmplă ceva să ai dovadă video. Dacă vine unul și se bagă în fața mea și nu-mi dă prioritate și mă... Mamă, băiatule! Ah, fuck! Mamă, băi, te rog, eu câștigă runda asta cu legit butul. Dă-le cu legit butul în cap, Denis. Se vezi că e unul side aici dacă n-ai wall-ul activat. Adică, cred că e... Ce movement ai să moară? E CT. Ți-a dat nade. N-are șanse. Nice, bine, mă. Băi, ce joacă Denisica, meu, mă, n-are treabă. Bă, băieți, apropo, vreau să vă întreb, iară vreau să văd acolo în secțiunea de comentarii, cum ați vrea să fie videoclipurile mele, deoarece în ultima vreme am început să vă ascult, adică mulți dintre voi îmi spuneați să postez videoclipurile full, adică, nu știu, să-mi găsesc cum ar veni un subiect ceva de discuție și să fiu ca orice YouTuber normal care face gaming, să găsească ceva subiect de discuție pe videoclip și să posteze videoclipul full. Dar eu nu prea am subiecte de discuție, adică eu de-aia tăiam în mare parte videoclipurile alea și le postam de câte 10 minute. Pentru că n-aveam ce să vă spun în videoclipuri, n-aveam nicio idee de subiect sau alte chestii de astea. Deci, dacă vreți să mai facem videoclipuri de astea, așa cum tot meciu de 30 de minute... Asta, ceva de genul voiam să fac. Să vă răspund la întrebări, bă, băieți, adică, sau nu știu, ce nelămuriri mai aveți, sau ce subiecte ați vrea să abordăm, nu știu. Puteți să mă mai întrebați în comentarii. Ce părere ai despre X, ce părere ai despre Y, certuri din YouTube-ul românesc, pentru că eu nu sunt cu toate certurile la curent, credeți-mă, eu de faza aia cu Colo am aflat de-abia prin 7 iunie sau 6 iunie. Nu mai știu, ceva de genul și chestia din câte știu s-a întâmplat prin 31 sau 1 mai, nu mai știu exact. Deci eu nu prea sunt la curent tot timpul cu certurile astea din YouTube-ul românesc, pentru că nu mă prea interesează, nu-mi place să mă bag, dar în caz de vreți să dezbat vreun subiect sau să-mi dau cu părerea despre ceva, deși nu prea place să-mi bag botul așa pe oriunde, că nu sunt genul de om care să fac chestii pentru vizualizări, dar oricum, dacă aș dezbate un subiect sau de ăsta sau o ceartă, nu sar eu să pun imediat în titlu Alex Velia s-a certat cu nu știu cine, nu, o să fie un titlu normal de episod, cum ar veni CSGO Prime Hacking... I-am dat la Denis cu mouse-ul în cap sau chestii de astea, nu o să... Băi, jur că pun titlul... Mamă, mă jur că așa o să fie titlul la episodul ăsta. CSGO Prime Hacking, i-am dat la Denis cu mouse-ul în cap. Să fac clickbait de ăla și pun pe o poză, poza aia cu tine, cu geacă și pe mine, cu mouse-ul așa spre capul tău. Da. Așa fac, mă jur. Un strike n-a stricat acolo? Hă? Că n-ai scis. Un strike sau ce, mă? Ai drepturi de autor pe față, mă, fute-te în gură. Da, normal. Băi, biluță de fotbal. Abuz de minori. Te pare... Aha, stai, mă. La asta nu m-am gândit. Abuz de minori, dar ce faci, mă? Abuz de violență, ce-ți dau cu mouse-ul în cap, te bat cu mouse-ul, mă. Îți dai seama să fie la știri unul cu aia că și-o bătut copilul cu mouse-ul, că se joacă prea mult pe calculator, că l-o lua mouse-ul de fir și i-o dat așa cu tot cu fir cu aia. De ce instigi la violență? Băi, eu n-am instigat la violență, mă, eu am zis doar cum ar fi să se întâmple așa. Deși nu e frumos, e ceva foarte nepoliticos. Tu îți dai seama cu aia să mă arestezi ăștia că am instigat la violență cu mouse-ul cu aia, îți dai cu mouse-ul în cap la copii. Cum ar fi? Băi, eu chiar aș crede că s-ar putea întâmpla așa ceva, având în vedere sistemul ăsta din Romanica mică. Sau cum... Oh, skill scout! Nu știu, mă, care e faza? Eu nu sunt la curent cu ce scriu aia, ne-am acuzat de cheating sau? Da, pe mine. Pe tine? Mamă, ți-a zis ție acolo, Ezetric, nice cheats, oh, nice cheats, Ezechiel. Atunci pe primul loc, mă, băi, Ezechiel. Păi coaie, păi de ce nu mă acuză pe mine, că eu le-am dat numai cap până acum. Și am și mai multe kill-uri decât tine. Pe mine de ce nu mă acuză? N-ai tu poți să-i dai prefer în dreapta one-tap.
Bravo, mă. Nu, tu doar chemsurile le ai? Da. Sau nici măcar alea? Da, de aici, stai, așa că am o întrebare pentru tine. Tu joci cu cheat-ul care e acum în development? Da, mă, da. Da, deci, bă, băieți, ca să vedeți cât de bun o să fie Piccolo Air Remastered 2020, puteți să vedeți chiar acum, în direct, cam cum se mișcă. Ia să vedem, hai să mergem după Ezechielul nostru, să vedem cum e Piccolo Air Remastered 2020, ia să vedem. Dă un tap aici pe mine, de fapt că dau eu cu Unity, bam. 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 Unity Hex Remaster 2020. Stai să zic că mă acuză pe mine ăla și mă acuză și pe mine ăla acum de hacking. Dar nu e problemă că îi dăm no scope la asta. Oh shit, l-am ratat. Oh shit. Oh shit, mă omoară. Nu, că e prost dacă nu. Ai că e și prost ăsta că nu a putut să mă omoare. Cred că mi-au mare ban. Cum mi-a zburat ținta acum. Cred că mi-au mare ban. Măi băieți, l-am auzit pe ăsta cum a tras. L-am auzit. Opa, băiatule. Oh, băiatul meu, AVP-ul e a meu, boss. Nu. No, m-a omorât Silver-ul pe mid. Ia-m AVP-ul, în spatele tău, Denis, în spatele tău. Uite-l aici jos, în stânga. Uite aici, bravo. Ia mi-l, bă. Mersi, mane. Mamă. Ce s-a întâmplat? Ce s-a întâmplat? O să mi-au omorat. De ce? Am un bin pe... Și fac o șmechere și nu se văd animațiile. Dă-o ce animații. Ce animații, mă? Da, ia uite la mine. Mă vezi? Da. Păi și ce animații nu s-au văzut? Că n-am înțeles. Tremur. Eu n-am înțeles. Uite la mine. Măi, ce nu se vede nimic? Stai este vreodată. Na, bun. Păi stai să mă duc să mor, că oricum câștigăm. Lasă-mă să mă duc să mor. Stai, dă-te. Ia tu AVP-ul să-l ai la tine. Să fie aici. Păi și eu ce fac, mane, că... Dai tu altul mie? Da. Bun, că eu sunt chiar curios acum despre ce vorbești. No scope? Hai, încerc doar no scope ca să mă omoare ăștia. Na, ci că, doamne, futu-te în gură, mă, când nu vreau să-i omor, eu omor. Deci când nu vreau să-i omor, eu omor. Na, uite-te și tu, mă. Of, doamne, mă, norocul ăsta. Deci chiar, dar cum n-ai, bă, cum adică nu ți-a arătat animație? Sau la ce ajută funcția asta? Nu aș spune nimic, am testat eu ceva și rău. Am înțeles, uitați ce testează Denis Bezi, deci banează contul meu. Ia, hai mă, mamă, are loyalty badge-ul cu aia, e bine? E bine? Deci riscă contul de nisică, cu pasteuri, pastate. A făcut acolo niște paste italiene de alea Denis cu cheat-ul ăla lui. Hai cum mă duc să mor să-mi arăs chestia aia. Du-te dracu ce mă ratează ăștia, ăștia-s chiar răzdobitoși, mă. Eu încerc să-i ratez și ăștia mă omoară. Uite-te și tu. Acum, gata, stai, nu mori, Denis. Ia, arată. Nu vezi ceva? Nu văd nimic. Eu văd normal. Nu. Nu mă trage înapoi? Nu. Te văd că mergi normal în față și tu ieți în jos. Și armele mele sunt normal, nu? Da. Înseamnă că e cam rip metoda aia ta de... Ce ai vrut tu să faci acolo, testul? Mamă, ce prost e Green-ul. Băi, du-te repede și ajută-l pe Green, că o să moară, că e dobitoc. Gata, e mort. Doamne, cum se mișcă Silver-ii ăștia. Doamne, o câștigat al nostru. Mamă, am și râgăit din ce am vorbit. Bă, nu știu, dacă vă întrebați de ce în fiecare videoclip tot scriu ASD sau AS sau chestii de astea, nu știu, bă, băieți, eu cred că am OCD de ăla în pula mea, deci eu, nu știu, mă, nu pot să trăiesc cu faptul, cu chestia în cap, că am capsul cu pornit, tot timpul mă deranjează că am capsul cu pornit în pula mea. Și tastatura asta pe care am cumpărat-o, nu am butonul ăla să mi se aprinde dacă am capsul cu pornit și tot timpul trebuie să scriu un continuu așa, ca să fiu eu sigur. Deci când văd că am capsul cu pornit, parcă nebunesc, încep să tremur așa să fac de alea. Doamne, mă, și cu calculatorul, când mă uit așa, nu știu, mă mai uit la el, că după aia mă apucă, dragi, dar acum trebuie să mă uit, că am zis. De ce nu încep? Nu știu, mă, băi, băiatule, eu dacă știu că am cazul cu pornit, deci băi, dacă tu ești pe videourile mele, din 2 minute scriu ASD pe chat după șterg, ca să văd dacă am cazul cu pornit. Și cu calculatorul, cu aia. Ce folosești cum ai pornești capsul cu? Ce? Pornești capsul cu? Nu-l pornesc. Dar tocmai de aia că nu pot să trăiesc așa că e pornit. Eu am impresia tot timpul că e pornit. Păi nu pot să las pornit, că nu pot, eu mă gândesc în continuu la el că e pornit și nu pot să stau locul. Păi de unde știu eu că e oprit, că n-am niciun buton? De unde știi că e pornit? Păi asta e faza, testez, uite, scriu un ASD și știu acum că e oprit. De ce îl pornești? A? De ce îl pornești?
Păi nu-l por... Băi, tu nu înțelegi, mă. Băi, deci fii atent. Eu mă joc normal, da? Și dintr-o dată am chestia, am așa o... Nu știu, mă gândesc... Dacă nu-l pornești, cum să-l oprești? Dacă nu-l pornesc, cum să-l opresc sau ce? Da. Păi nu tot, nu-i pornit, asta e faza. Eu doar da, scriu ASD ca să fiu sigur că e oprit. Dar el e oprit tot timpul, nu prea e pornit. Dar sunt eu așa dobitoc încât îmi verific în continuu. Și calculatorul e lângă birou. Dacă îl văd că gen e pus fix lângă birou, dar nu știu, distanța din partea din fața calculatorului, să zicem că e la, e de 2,5 cm între calculator și birou. Dacă în spate e de 3 cm, adică dacă e pus un pic pe diagonală, eu nebunesc. Mă gândesc că sunt handicapat, bă, cu aia cum am putut să-l pun așa și mă iau și le aranjez. Și se întâmplă chestia asta de vreo... Băi, coaie, mă uit la centimetru să văd, am stat și cu linearul, să văd să fie la aceeași distanță, să fie așa, nu știu, să fie gen direct proporțional cu birou, nu știu cum se zice, să fie așa, nu știu, să fie perfect pus. Nu pot să-l văd că e la partea din fața calculatorului, e la 3 cm de birou și partea din spate la 2. Cum pula mea? Nu stă bine, nu e bine, nu e ok. Și de-aia tot timpul, doamne, cât... Ești nebun că mi-au mai zis abonații că de ce scriu eu în continuu să dâncea. Nu, că nu pot să trăiesc, mă, nu pot. Dacă n-am buton de ăla să știu că e capsulul cu oprit, tot timpul trebuie să verific. Și înainte, și când aveam butonul ăla la Razer, băi, și când aveam butonul ăla la Razer, tot timpul dădeam pe capsulul și dacă era butonul oprit, dădeam o dată pe capsulul și să se aprindă ăla și după să-l sting din nou, să fiu eu sigur că e stins. Nu știu. Nu știu, mă enervează chestia asta. Și cu ușa, coaie. Închid ușa la casă când e să plec undeva. Iar cred că am așa. Închid ușa la casă ca să plec undeva. Și când ajung în fața blocului zic că n-am închis-o. Deci eu sunt sigur că n-am închis-o. Nu cum se întreabă alții. Păi oare am închis ușa la casă? N-am închis-o. Nu, eu știu 100% că n-am închis-o și mă întorc înapoi și închisă. Mă întorc două etaje înapoi să văd dacă e închisă, coaie. Doamne, eu sunt disperat, mă. M-am pingănea și țin minte, sigur. Doamne, mă, nu știu, nu, nu știu, am problemă, e handicap, nu știu ce e ăsta, coaie, sunt eu handicapat așa de fel, habar n-am, dar nu știu ce să zic. Mamă, e deja 2:40, bă, băieți, eu dimineață la 6:30 trebuie să fiu în picioare, nu știu, mai are rost să mă culc, stai pe la 6:30 cu mine, adevărat. Nu stai să mai vorbim ca în seara aia, așa. Iară să țipești. Băi, nu fi, mă, nu, adevărat, mă, nu stai, te rog, cu mine, că nu m-aș mai culca. Mamă, seara, tu ce faci așa? Păi mă duc, ți-am zis că am ceva treabă în oraș. Și trebuie să... Mamă, mi-a dat la headshot, ești nebun. Futu-ți rasa, măti. Să mă duc să iau mașina aia de țigări. Că la 6:30 am stabilit. Că după mai am și ceva treabă la mall. Adevărat, stai cu mine, că nu mai am chip să mă culc. Fac o cafea, stau la țigară și stăm și mai vorbim, ne mai uităm pe YouTube, vrei? Da. Adevărat, stai cu mine. Da. Uai, mersi, bă. Că nu mai am chef să mă culc, dacă stau singur nebunesc. Îmi fac o cafea acum după episodul ăsta, mă pun să-l editez. Eu acum văd că îi cheamă pe ea Peaky Blinders. Mamă, știa toți... Paralizie somn, că vreau și eu. A? Paralizie somn. Adevărat, coaie. Bă, băieți, fiți atenți aici. Pentru Denis, nu știu câți dintre voi o să vă uitați până aici la videoclip, că am văzut că media de vizionare, m-am uitat eu în statistici, pe YouTube media de vizionare e cam de 7 minute la mine la videoclipuri. Deci, având în vedere că videoclipul ăsta o să aibă vreo 20 de minute, nu știu cât o să ajungeți până aici. Dar și dacă ajungeți, bă, băieți, vreau neapărat să-mi spuneți dacă ați avut paralizie în somn. Deci, da, am avut paralizie în somn și ce ați văzut sau ce s-a întâmplat cu voi. E chiar curios așa să-i zic la Denisică, mă, frate. Aoleu, stai cu Neghevă, cu M249, aoleu. Mă omoară. Ei, futu-ți rasa, mă, ia uite, m-am tras în a meu. Ei, nu mai pleci. Nu mai pleci, mă, lași, am prioritate, boss. Ce? Cât o dura mult acesta? 20 minute? 15 ori, cam 18 minute, până acum cred că 17 minute maxim. Poate nici atâta, că e 14-1. Dar am avut runde, dar n-am avut nicio rundă în care să expire timpul, nu? N-am avut, deci cam 15 minute probabil, nu știu. Mamă, doamne, mă disperă asta cu capsul, cum mă, băieți, v-am spus, vouă, m-am eliberat, mă simt un om eliberat acum că v-am spus chestia asta cu capsul, cu da. Doamne, Iisuse, că mă disperă, mă. Nu știu, stai să mă gândesc ce chestii mai am de astea. Uite, cu patul, de exemplu, n-am chestia asta, OCD-ul ăsta, că nu mă interesează dacă patul e făcut sau nu. Că și acum mă uit la el și e vraiște patul și nu mă prea interesează, sincer, nu mă... Doamne, uite cât de prost trag, uite și tu cât de prost trag. Sincer, nu mă prea interesează ce chestii mai am. Cu chestiile pe birou să stea perfect, nu prea am. Adică, uite, e tableta aruncată acolo, e o carte aruncată random, dar nu mă deranjează. Nu știu, chiar nu știu ce să vă spun, băieți. Arată și un pic biroul tău. Ce? Arată și un pic biroul tău. Să ți-l arăt? Da. Cum drept? Unde-i poza aia? Ce poza?
Ai și uitat. Să mă mor dacă mai știu. Cu banii? Nu. Dar ce care poza atunci? Cu aia, nu e aia cu aia 50 de bețe de am scos din YouTube. Acum o să vină abonații cu ex. Ce, în spate. Ce mă? Ba nu, în spate, păi, în spate. Băi, hai mă că ești terminat mă, Denise, tu ești prost. Denise, vezi că trage unul în spate, bă. Nu, m-a omorât, fătu-ți gura mătii, Denise. Că m-a omorât ratatul ăla de City, își pierdem runda. Hai, du-te, nu fi nesimțit, hai, nu fi nesimțit. Hai, nu fi nesimțit, că ai că ești nesimțit să bă. Hai, mă, nu trebuie rasa.